În prima zi lucrătoare a anului 2016, la Direcția Județeană de Taxe și Impozite Giurgiu s-au încasat dări în valoare de 58.800 de lei de la cetățenii care au vrut să scape de grija plății impozitelor încă de la începutul anului. Giurgiuvenii au achitat pe lângă impozite locale și taxe judiciare, amenzi de circulație sau taxe de rol pentru vânzarea de imobile sau autoturisme. Oamenii se bucură și că beneficiază de reducerea dărilor cu 10% din moment ce fac plata integrală până la 31 martie. Ați venit să plătiți impozitul? Da. Și pe tot anul? Sau? Pe tot anul, da. Și cu amendă și cu tot plătim pe tot anul, să ne luăm grijă. E mai bine să veniți în primele zile? Păi dacă, pe urmă, se cheltuie bani. Da, scăpăm noi. Da. Fiecare an veniți așa? Da, așa. Așa venim în fiecare an. Anul trecut pe patru am venit și am plătit. Întotdeauna ați plătit mai înainte că pensionarii așa plătesc. Ce să facem? Voi cheltuiți banii și poate nu? Pe urmă nu mai avem. Asta este. Știți și de bonificația pe care o primiți? Da, că mai ne scade de preț. Și e bine? E bine, păi de-aia le bucură și pe noi. Ți-l plătiți pe tot anul? Pe tot. Și gunoiul pe 3 luni. De ce? E mai bine așa în primele da, zile? Da, convine mai bine. E mai rentabil, adică ne gospodărim în alte privințe. Și dumneavoastră ați ales să plătiți impozitul integral? Da, da. Fiind pensionară, vreau să termin, să le achit că așa e bine. Mai beneficiez și de reducere și pentru mine ca pensionară e foarte bine. Așa faceți în fiecare an? Așa fac în fiecare an, da. Nivelul impozitelor și taxelor locale rămâne neschimbat și în anul 2016, fiind al treilea an consecutiv când obligațiile fiscale locale rămân neschimbate. A suferit însă modificări impozitul pentru clădirile nerezidențiale ale persoanelor fizice și juridice. Acest impozit a crescut de 6 ori, de la 0,2% la 1,3%, în condițiile în care codul fiscal prevede o limită maximă de 1,5% a acestui impozit.